canale, bine v-am găsit la un nou episod din Cosmin Gârbovan. Azi m-am tuns, vedeți, cum vedeți, uitați, da, m-am tuns, așa. Nu am mai postat de când m-ați întrebat mulți de ce nu postez, mai este un pic, oare cine o să câștige această cartelă de Cosmote. Foarte multe întrebări pe Facebook, de ce mereu por bluza asta? Și zice, nu o spăl niciodată, ba da, o spăl, dar îmi place foarte mult. O zice că aruncă, că e urât și din alea. Afară este cap de ploaie, uitați ce priveliște am, așa, aha. Și să fac provocări nebune 2 cu invitatul special. O să vă prezint un invitat special. Nu știu, chiar în... Bă, oameni buni, am uitat să vă zic eu ceva foarte important. O să filmăm un videoclip la școală cu toți colegii noștri, cu toți colegii mei, scuzați-mă, cu toți colegii mei dragi, o să filmăm un videoclip, da, în școala altfel, da, o să filmez cu toți colegii mei, bravo, așa, și cel mai abonat activ până acum, cine a comentat la toate videoclipurile mele, cine mi-a dat like, cine a fost cel mai activ a fost Alin Frățilă. El mi-a dat like-uri, mi-a comentat la fiecare videoclip. Vă mulțumesc că v-ați apunat la mine, am crezut că nu o să meargă chestia asta cu YouTube-ul, dar a mers de 2 săptămâni, am vreo 20 de abonați, mă bucur, și la vreo 35 de abonați sau la 20 de abonați o să fac turul camerei mele. Eu parcă vă fac acum turul camerei mele, am un televizor ca mine, da, mi-a ajuns camera și înainte să încheiem episodul, știu, o să râdeți de mine că, bă, ce-i cu calculatorul ăsta? Pe mine nu mă interesează ce zic unul și altul. Da, asta este calculatorul meu, este toate instrumentele mele, tot ce întrebă, așa, calculatorul, avem aici niște ursuleți, salut Pretty, așa, și ce mi-am cumpărat, m-ați întrebat ce mi-am cumpărat și o să vă arăt acum. Mi-am cumpărat o cameră web care pot să filmez cu ea, dar mi-a luat o lungă ca să pot să mă pun undeva. Și această incredibilă, nu chiar incredibilă, consolă de Xbox 360 e destul de faină. Trebuie să îmi fac ceva la calculator, să-mi reformatez. Cam atât a fost cu episodul de azi. Bă, oameni buni, credeți-mă, nu mai știu ce nume să pun eu la toate astea, la toate... Și cam atât a fost cu acest episod. Scuzați-mă că am făcut o pauză, sunt foarte răcit, din aia n-am mai postat, da. Bună ziua, vă pup. Oh, da, înainte să plec o să fac în vară, nu în vară, da, în vară, cred că o să-mi cumpăr o cameră, da, cu banii mei, sau cu mă ajută și părinții și unii copii zic că eu nu cumpăr cameră și nu mi-am comandat camere. Nu știu de unde știu ei că eu nu mi-am cumpărat, am de toate. Și vă rog frumos, nu mai îmi trimiteți comentarii din alea iuria, că pe mine ori nu le citesc și vă scot de acolo, să mai puteți să-mi dați mie mesaje, că sunteți
unii dintre voi sunteți foarte enervanți, foarte. Și, da, cam atâta. Da, cam atât a fost cu episodul de azi. Poate o să bag, am uitat să vă zic că asta e ultimul moment, cred că o să vă bag intro, o să apară o imagine roșie, neagră, cu niște punctelețe și încep dintr-o dată un cânte și apare Cosmin cu 3 semne de exclamare și bubuie dintr-o dată și începe să cânte. Nu știu cum să vă explic, lăsați-mi un like sau un comentariu pentru frizura mea. Știu, n-am părul mare. Vă rog frumos, lăsați-mi un like pentru frizura mea. Și pentru buză. Da, cam atât a fost cu acest episod de azi. Eu vă salut. La revedere. Burcane!